Eu, salutare tuturor, eu sunt Trebla și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. De data aceasta suntem fără facecam pentru că nu am masca la mine. Sărăchie. Sau o am la mine. Sărăchie. Oricum, dar nu știu unde e. Și mi-e foarte lene să o caut. Bine, e în dulap, dar... Ok, hai să mergem. Acum suntem cu Zen și ne jucăm... Ce ne jucăm? Staying Together, nu? Te duci, mă! Nu pe acolo. Ei, tu te-ai dus Păi mor până. împreună. Că eu acum mă duc. Du-te jos. Nu veni cu mine. Du-te, mă, jos! Trebuie să Asta stau în și cerc. Sunt și eu. Sari. Așa. Și ca de... M-am obișnuit să mă uit la webcam. Ca de fiecare dată v-aș ruga să dați un pun butonului de like să ne strângem acolo. Stai, pun butonului de like să ne strângem acolo. Să se strângă acolo 2 like-uri. Te tu sus, eu jos. Eu, da, tu sus, eu jos. Eu sus, tu jos. Hai, bagă, du-te și aranjează cutiile. Alea. Eu nu văd numerele după cutiile tale, by the way. Ok, avem un 7 de la șeptari. Așa. Eu sunt aproape. Sunt deștept. Las. Stai, bă, așa. Deci, acum am 10, da? Du-te vino după mine. Că eu n-am voie să ies din cerc. Ești în cer. Da, și puteți să apăsați și pe subscribe. Hai, bă, că avem timp. Au trecut deja Like. 2 minute. L-ai timp, gen, că o să ne ia în final, nu... Da, știu, avem timer. Hai că noi trebuie să fim speedrunneri. Lasă, bă, cutiile, că am și eu cutii de așezat și mor dacă ies din cer. Imediat stai să o pun pauză. Cum? Mamă, Zen, uneori cred că ai creierul mai mare ca a meu. Uneori, Da. greu mai bine. Și vă place skin-ul meu? Uite, am încercat să fac pe Kenny, numai că mi s-au terminat Robux-ii. Sărăchie. Și acum da, îl avem pe Kenny de buce. E că e Nu, mișcă. deci ăsta va fi thumbnail-ul, stai așa. O pot să mai pun puțin. Ești afară din cerc acum? Nu mă, stai așa. S-a restartat tastatura. Stai, bă, așa să fac thumbnail-ul. Foala. Îi pun cutii. Deci cum era? Așa. Combinat, așa. Scrie. Ăsta-i thumbnail-ul. Așa. Sună, Eu cred că mai... mai am doar o cutie de pus. Ăsta va fi thumbnail-ul. Da, bine, frate, eu mai am doar 4. Poți. Stai să mai pun eu pe ultima și ajut. N-am nevoie de ajutor, eu sunt greblă. Grebla n-are nevoie niciodată de ajutor. De n-animalize. Nu reușesc să pun 5. E? Mai întâmplă. Că mă uit după tine. Asta e 6 sau e? Da, e 6. Ce faci la cutie? Shift lock, am așa ceva? Ai.
Super useful. Pe shift. Stai așa că nu l-am activat. Slab. Shift locul e super useful în jocul ăsta. În jocurile de gen... Bravo. M-ați vedea ce concentrat sunt. Iar și creier din cap. Vrei ai ceva? Ai așa ceva? Da. Te la nimeni la el atunci. După asta ce facem? După asta, păi... mi-a apărut un cod aici. Pe perete. Deci, și mie la fel. Care-s prime? Stai așa puțin, că trebuie să-l băgăm undeva. 6. Hai și mi-am dat seama. Deci, hai să intrăm pe notes. Deci, eu am prima parte și tu a doua parte. Da. 6, 6, 8 și tu ce ai? 9, 2, 2. 2, 2. Ok. Acum e. Vino după mine. Stai puțin așa. F12. A, gata, am găsit. Acum vino după mine. Da, F12. A, gata. A, gen, stai că încep eu cu partea mea de E cod. gata. Deci, nu, fă-ți tu partea ta și partea mea. De 6. Inimă, inimioară. 6. Așa. 6. Am terminat. Dar. 6 și acum 8. 8 e. Am Reset game. Am terminat? Well, da, aparent. Scor. A, nu, n-am terminat. Da. Ba da, sau? Thanks for ne-a luat doar 6 minute. Cum facem noi episod de 6 minute aici? E terminat. Proști? Hai pe teamwork puzzle. Nu, nu. Nu, mi s-au deschis din niște taburi care... Ok. Pe mine nu m-a dus capul când închid Roblox-ul. Pe mine nu m-a dus capul ca atunci când închid Roblox-ul să pot să... Stai, pot să fac server privat cu ăsta? Stai așa, teamwork puzzle. Dar fac server privat. Stai, da, să văd dacă e gratis. Gratis? Da, e gratis. E gratis, da, e gratis. Ok. Asta e numele perfect. Mai... Care tot mai... Ok. Gata. Poți să intri pe mine când mă vezi că am intrat în joc. Și da și voi acolo un share să vadă și prietenii voștri. Îți dai seama că eu ți-am făcut copyright. Cum adică? Am cântat Hop de la Tentacion. Bă, da, în lag se mișcă jocul, să mor eu. Și îmi place că nu se... Și îmi place că nu se vede tot jocul, se vede doar o parte din el, că așa e făcut. Dar l-am jucat. L-am jucat, l-am terminat. Nu l-am jucat pe ăsta, hai. Nu l-am jucat pe ultimul, The Maze. Nu l-am jucat pe episod și mamă ce lag am. Stai așa să-mi dau quality, mamă, eu l-aveam la cea mai mare. Se mișcă mai bine? Nu, se mișcă mai rău. Pune-te pe capesa. Stai bă că mi se mișcă Roblox-ul, zici că-i... Hai să mișcăm altceva, că ăsta e plictic. Stai că acum am învățat și pun ecran negru. Ca să nu se mai vadă ce taburi am eu deschise. Fii atent, știu ce tab aveai tu.
Aveam ăsta cu Spotify și când am dat pe Roblox mi-a apărut South Park. Și după aia era Cardman într-un... Tot pe WhatsApp repede. Ai... Așa, nu. Deci, hai să ne jucăm. Are și robote? Nu, hai să ne jucăm. Doors. Ce e un joc mai minunat decât Doors? Și update-ul de 1 aprilie găută. Să încă episodul. Bă, sau știi ceva? Hai că fac face reveal. Fac face reveal, frate. Fac face reveal. Ai deja? Hm? Ai deja făcut? N-am. Dar fă un video special. Du-te, mă. Nu, mă. Stai așa că eu trebuie neapărat să am webcam pe cameră. Că dacă nu, nu se mai uită lumea la videoclipurile mele. Bine, nu că se uita cineva. Uitam eu. Tu ești mai special așa. Am like la toate videourile pe contul meu. Ia uite, ești fan răit. Ia uite mă că am tricou de la Jordan aici. Stai că-mi fac aulă din el. Dacă aș și reuși, ar fi minunat. Bravo. Ești talentat. Aia zic. Sfârșit. Deci, webcam. Cam eu pies pe Doors, cred. Stai mă așa, Era- că eu trebuie să-mi bag webcam. Și nu știu cum să-mi bag așa. Asta... Cam intra pe piesul tău de Doors. Image, display, capture. This was you. Nu. This game contains flashlight love dots is mercy. Ce mă? Ai și chiar nimic. The night my mind is oh no, Asta. so good. Stai mă așa cum o bat aici cu OBS-ul. O luptă. Remove. Great, how hard the fucking game. Taci din gură. Vrei copyright? Nu. De bă, cine am găsit? Am găsit pe... Uite. Ce mă, cine tu de mesaj? Oh. Mama, l-ai găsit pe Billy the Hammerman. Eu doar mă plimb în lobby. Și eu mă chinui aici să-mi fac Ești când super hard mod? video, așa. Ești când super hard mod? Am Să sper- încercat. Ai încercat, mergi cu o dată. Ai încercat cu mine. Webcam-ul ăsta, da. Ești când super hard, da? Bun. Nu jucăm, frate, niciun super hard. Da. În ce parte aveam eu webcam-ul? Stai așa. În partea dreaptă. Stângă. Dar de ce nu vrei super hard? Ți-e frică? Nu. Atunci de ce? Mai fun așa. Stai, nu camera asta. Jucăm hard, da? Super hard, mega hard, ce-o fi? Că nu Sau ești știi un ceva? baby. Da, mă, camera asta. Ok. Webcam-ul
A căzut după birou. Cum ai reușit așa performant? Nu știu, frate, eu sunt șmecher, nu mă bag, nu... Da, salutare, eu sunt Trebla. Sunt Trebla, da, sunt eu Trebla cu tricou. Sos. Opsit roz. Și, stai, aveam webcam-ul mai mare sau ceva? Mă întreb pe mine. Sau era puțin nici- mai... Mă întreb pe mine. Când eu nici nu-l văd. Ești talentat. Îl aveam pătrat, așa. Stai că eu am ecranul negru. Așa. Hai să intrăm pe Doors, serverul meu privat, da? Da. Jucăm super hard. Bine, hai să ne jucăm super hard. Tu ai vrut-o. Hai să ne jucăm super hard. Da. Da. Că fac Era să-mi cadă cagula de pe față, ești proști? Îți dai seama că poate facem infart? Bagă, La sub. făceați infart. La ce față am. Okay, feeling good, I'm feeling great. I'm Taci. fucking... Ce? Bine, stai că X nu poate să-mi dea copyright, că e mort, din păcate. Pot să-ți dea ăștia care au melodie. Drepturile de autor. Păi X are drepturile de autor. Da, doar că îți date la o companie gen. A, atunci, păcat. Îmi iau vitamine, îmi iau flash liquid. Hai să mergem. Bă, dar noi nu ieșeam din... de acolo. Am și... Ia, frate, cheia. Iau bani. Nu, banii mei. Ia, frate, Las. cheia. Ia cheia. Ia cheia și hai să mergem. Ia. Hm? În spatele tău e cheia. Eu ți-am zis că e super hard mod. Că nu acolo e cheia. Vă arăt și vouă ce i s-a întâmplat lui Zen? Ok, gata, fără hard mode. Arată-le și lor. Asta i s-a întâmplat lui Zen. Hai normal. Eu ți-am zis. Bro, I'm not. Să știi că mi-a plăcut. Mamă, ce frumos e afară. Păcat că ești catolic. Taci. ONV-ul. Și acum a băgat pe server normal. Extraordinar așa ceva. Pe piesă înapoi. Ok, mașina mea de spălat merge singură. Se programează singură, aparent. Bagă, scundule. Mai înalt face. Bine, Mai înaltule. mult. Te împiedici E în numai- București și spargi capul în Slobozia. Dar cum să ții strike. Care și Ce e la strike? lasă în pace. Zi-mă ce e la strike. Și nu contează. Bagă, bă, contra timp. Nu vreau, nu-mi place. Tu omoară timpul ăsta. Dă-i un pumn, dă-i cu pumn, dă-i cu pumn. Dă-i cu pumn. Dau cu spatele în el. Dau cu Ce- spate. bă, Deschide ușa, deschide ușa. Ce melodie are jocul? Dar îmi place. N-am melodie. Numai că e safe, da? Fix acum când s-a terminat. Nu știu dacă e safe. Că Cred. este. Acum dă bani. Crouch. Mie nu merge să crouch, ești. Pasă pe E de unde am deschis ușa? Mie nu merge să crouch, ești. De asta. A, pe cât râlă. Păi nu mergea înainte.
Fac nu cât... La mine pe cât râră. Uite, o bobă de mazăre. Că am mai jucat doar să la Cum ar fi să vină Ambush? Ambush. No, am accent ăla de britanic. Ambush. Sus, Ai văzut că a câștigat Dinamo? bate mărât. Vezi că pe aici vine ăla de mă sperie pe mine și l-am înjurat de toți morții. Bine, că dăm play again. Eu n-am mai jucat jocul să Stai că am nevoie de sunet la jocul ăsta. aici. E drept. L-am pe 1. L-am pe 2. Hai să mergem. Hai mă că eu am bani. Hai să mergem. Nu. Tu te duci acolo, eu nu mă. Să mă că eu caut bani. Ok, gata, am găsit o lanternă. Vezi mă, aia zic. Dar trebuie să fii atent că vine să crești. Bine. O lanternă a găsit omul meu. Bă, lasă lasă banii ăia. Am. Vezi că trebuie să te Sărac. uiți la tine pe ecran, ești. Când auzi păsăsâtul ăla. Vei bine. Că dacă nu te sperie creatura aia. Că... Am dat turn on la lights. Intră pe vent. Ce e asta? Pe unde am ieșit? Pe fundătură. Te-a speriat, este? Terna asta. Te-ai dat pe silent, este? Hai bă să mergem, că nu-i nimic aici. Unde mergi? Până... la mare. Mergem în Turcia. Am dat eu de manetă. Hai că mi s-a făcut verde pe ecran. Ne luminează calea. Haide. Așa, în sfârșit lumină normală. Bani! Am găsit stack-uri de bani. Doi mari, mulți, rău. Vino la că aici în cameră. Ce era acolo? Ai, monstru, da. Ce era? Monstru da, care ți intră în față și ți ia jumate din HP. Timi? Time? Să fur, vreau să fur. Time? Bate vântul, ai auzit? În Bate zilele vântul și ploaia. tată. Mergi, uite-l pe George Washington. Ăla că am bani. Iau bani. Legal mind. Illegal. Uite, o chitară. Am cheie. Am și eu cheie. Ai, Eu am deschis. pot să fur, nu pot să fur. Și ce părere ai de jocul ăsta? Mă duc sus. Te-ai băgat în dulap? Da, eu sunt altă cam. Agi, și m-ai lăsat pe mine fără lumină. Ăla. Păi nu mă las deschid cufărul. Trebuie să ai lockpick. Trebuie. Lasă-mă, că pe mine a venit ăla să mă sperie, în psic sau cum îl chema. Și cine tot în urechi îmi face ca zombie de pe Minecraft. Dă bani, dă bani, dă bani. Banii, banii, banii. Dă bani, bani. Banii mei. Banii mei. Tot ce fac eu e să-ți fur banii. Te-al. Alt cufăr. Știi că în cufărul ăla se află bani mulți? Am bani. Am bani, tati, ia uite mă. Chema din? Era ceva acolo.
Era ceva cu ochii verzi acolo. Ah. Nu, că eu... Lasă foc. Mergi, continuă. Trebuie să ții minte la ce ușă ești, că e ăla care te mănâncă. 20 sunt. Dacă mergem la 22. Mamă, dar jocul ăsta altceva nu știe decât întuneric, să mor eu. Mi se termină asta. Am bani. Nu mi-a săsăit în ureche! Stop, what the fuck? Trebuia să-mi săsăie în ureche. Dar nu mi-a săsăit în ureche și m-a speriat. Mamă, zici că ești... Zici că ești anvelopă. Am găsit cheile deja. Ai ceva cu oamenii chei? Credeam că m-a tras ceva sub pat. Olac. Dăm toate camerele. Nu prea arăt. Stai așa că mi-a dat mesaj mama. Ah. Unde ești, mă? În camera asta care tocmai ai iluminat-o? Iau bani. Și iar mi se mișcă în lag. Ce are jocul ăsta? Uite. Am bandage. Eu ți-am zis să ții minte la ce ușă ești. Ai zis că la 23, asta e 24. Am zis să ții minte la ce ușă ești. Du-te la dulap. Nu ăsta. Ales. Iară pe întuneric. Las că s-a făcut verde. Nu mai văd. Nu mai văd nimic, să mor eu. Găsit... Nu găsit nimic. Găsit al dula. Unde-i bă ușa? Au, nu. A. N-avem și noi o brichetă, o lanterne, ceva, n-avem. Să mergem scotul. Deci am scotul ăla. Am găsit! Ăuleu. Am găsit un dulap. S-a deschis aici. N-am deschis-o eu pe asta. Trebuie să te uiți pe ecran. Că dacă se apare un de la... Ai văzut cum m-a speriat? Bine, n-ai văzut. A, Ochi. știi ce o să urmeze, nu? Hai, după tine. După tine. Bă, tu știi că eu sunt Kenny, da? Care... Pâst! Du-te în pâstul! Du-te în pâstul tău! Du-te în pâstul tău! Mi-a făcut pâst! A trebuit să-l caut pe ecran. Oh, știe. Am băgat sub Unde-i dus, bă? Băi, știu, m-am pierdut. La camera 30. Eu sunt la 27 de-abia. Pe unde te-ai dus tu, mă? Că la mine de la 27 nu mai e nicio ușă. Nu se mai deschide nicio ușă. N-ai cum să fii la 27.
Frate, eu sunt la 27. Uite, 27. Acum. Aici. A, era pe cealaltă parte. Ramă. Deci eu mă duceam înapoi. Vezi că după 30-40 știi ce o să fie. Dar nu vreau. O să te alerge ăla cu ochii. Uite, ochiul ăla plânge. Ochiul ăla are ochi. A, nu. Bă, dacă vezi un monstru creat din ochi, nu te uiți la el. A, aici o să fie ranul. Să-l vezi cum te aleargă. Să-l vezi cum te aleargă. Să mori tu. Uite-l cum te... Uite ce frumos iese el din pământ. Din carpetă. Vezi că trebuie să ai ranul bun. Oh, nu, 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 nu. Crash. Murit? Încă. Uite că eu mai aveam puțin. Am murit. M-a luat. Furat. Ah. Nu aveam ce să fac. Nici eu. A, e. Again? Again? Again. Cât am filmat? ...31 de minute. Well, cam atât a fost cu acest episod. Nu mai joc Doors în viața mea. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!